Pe drum ne oprim la o veche troiță, loc de popas pentru pelerinii care urcau către satul lui Horea. Asta e drumul de pelerinaj spre monumentul lui Horea, pe care îl foloseau intelectualii români veniți din România, în Transilvania, și înainte de Primul Război Mondial și după Primul Război Mondial. O să avem găsite însemne aici cu anii 1936 pe grinzile astea. E mai vechi de 1938, dacă acolo scrie 1938. Da, sigur că e mai vechi, sigur că e mai vechi. În tot anul aici vinea domn părinte mai înainte, prin anii 80 și ceva, 90. Și făcea slujbă la Sânzeni, în ziua de Sânzeni. Are vreo semnificație locul acesta? Are semnificație aparte, are loc de istorie pentru moșii, strămoșii noștri. Acolo sus la cruce, mergeați la Sânzene, da? Mergeam acolo și făceam cunună. Faceați cununa acolo, da? Da, și vinea popa la el și le spițea. Și mergeam mai la el și făcea slujbă, ved, pentru relele ce mâncă mama. Ce mâncă mana la vaci. Da, la vaci și la cartofi și la de astea, ce sunt săbănate. Da. Da, la dealea. Autoturismul 4x4 urcă fără probleme până sus, în satul Fericet, chiar în locul unde a fost casa lui Horea. Negura vremurilor scurse a făcut să fie foarte greu de reconstituit arborele genealogic al lui Nicola Ursu Horea. Pe locul unde a fost amplasată casa lui Horea, l-am găsit pe un moț care ar putea fi strămoșul eroului național. Costin zice că el e urmașul lui Horea. El e Nicola, nu-i Tolia. Păi Nicola e Horea. Cine știe cum o zic că cel are grajul aici. Dar E cum s-o urmesc schimbat, că nu știi, că fiecare e... Dar totuși, eu zic că tu ai hi, nu? Sau cum? Pe că eu am stat aici, noi am stat aici, Costin, el s-a născut acolo din jos, un nister. Și au venit aici prin mutătură. Sigur. În acest loc găsim multe urme ale eroului Horea. Alături de cruce se află casa memorială, o reconstrucție după viziunea istoricilor și o veche distilerie de alcool care se spune că exista și pe vremea lui Nicola Ursu. Dar cel mai impunător este bătrânul frasin al lui Horea. Dintre iubirile ce sunt lăsate în brazdă pentru toți, e o misămânță din pământ, crescută veche pentru moți. Aici era micuța fabrică de țuică a fratelui lui Horea, nu? Da. Pantaula. Gazanul de lemn. Cum era ceva la neamul? Pantaula. De pantaule. La Câmpeni a izbucnit revolta atunci împotriva negustorilor români din cauza faptului că s-a pus monopolul pe vânzarea de rachiu. Și moții s-au enervat. Acum nouă ne vine foarte greu să credem că erau producători mari de rachiu. Și uite, avem un exemplu aici, chiar Pantaula, chiar din neamul lui Horea, făceau rachiu. Dacă ne uităm, să vedem o vadă întreagă de prune aici în spatele nostru, în vârful Fericetului, lângă frasenul lui Horea. Prune ăștia produc prune. Prunele se foloseau la țuică. Au fost multe prune și iete, mă, ai de mine.
Și casa lui Horea unde era amplasată exact? Unde s-a refăcut? Casa lui acolo? Horea a fost un monument, mă, Unde a fost, acolo, acolo au fost. crucea, ei a făcut crucea. E acolo au fost E casa lui acolo, Horea. așa spunea toată lumea. Casa asta lui Horea de aici este făcută după un desen făcut de Nicolae Densușanu, de istoricul român. Iar ea carte de... Da. E cartea acolo, da? Ia. Lancele de vremea lui Horea. Am mai găsit bătrâni. Și nu mai știu nici când înfrânt. Spunea Avram Iancu că dacă nu putem face dreptatea cu domnii prin argumente, o vom face cu lancea lui Horea. Și dintre stânci cu chipul frânt încerpe străluciri de stea. Eu vârsta pururi mi-o umplând casa de cremene, Horia. Să știe prunci, dar și nepoți, că m-am născut biruitor și steag luminii pentru moți, ca Horia, lupt pentru popor.